știe. Că vii și știi de Giulia că e o presiune, că e Giulia aici și da, mai dar prost, că e Giulia aici. Voi, dacă nu pune Vono, vi se pare? Adică eu asta i-am zis, de exemplu, și lui Patrick. El acum, dacă vrea să o cunoască pe Ștefania, eu nu aș interveni cu răutăți de-astea, că da, da, pe mine m-a luat, da, pe mine m-a făcut, da, nu știu ce, să o cunoască. Nu înțeleg care e deranjul atât de mare. Nu l-aș face fals, nu l-aș face nici cum. El dacă vrea să-l cunoască o fată. Păi bun, așa l-ai văzut tu, dar nu înseamnă că e așa și trebuie să recunoști că intervii cu niște răutăți gratuite care nu și-au loc. Poți să faci asta. Că sunt părerile mele. Tu poți să faci asta, dar prin asta tu încerci să influențezi și alte persoane. Ele poate, pot fi, poate nu, dar îți spun că e un... Da, da, el când vrea să cunoască o fată, n-ar trebui să-l intereseze. El când vrea să cunoască o fată, eu nu cred că ar mai trebui să-l intereseze ci în jur. Virginia, dacă tu ai fi cu Robi acum în grădină, așa, și trece Patrick, că trebuie să treacă, tu începi să vorbi, zici, păi da, dar Patrick vorbi... nu a făcut cu mine ceea ce ai făcut tu cu Robi. Dacă, măi, dacă ar fi făcut la fel, da. Ascultă-mă, ascultă-mă o secundă. Eu dacă nu vreau să dau atenție unui om, nu îi dau atenție. Și poate să treacă pe lângă mine, poate să se așeze lângă mine, în brațele mele, unde vrea, că nu fac în seamă. Mai, Giulia, dar nu poți să nu dai replică când tu și tu l-ai făcut și acum pe conexiune fals, așa, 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 așa. Omul nu trebuie să dea o replică. Ba da, să dea. Păi aia zic, e normal. Ce replica a fost să zic că stai, Virginia, nu mai vorbi că trece Giulia, simt o presiune? Pentru că nu e prima oară când ai intervenit. Și pur și simplu, dacă omul asta simte... Adevărat. Păi mie mi s-a părut super interesantă Ștefania ca femeie, dar așa parcă la camera roșie pe care am avut-o, nu simțeam că are un interes să-mi pună întrebări, să fie curioasă de ceva despre da, viața mea. Și mi s-a părut că tot eu am pus întrebările și tot eu așa. Și de aia e complicată Ștefania, crede-mă, e micuță. Foarte. Pentru că știi de ce? Uite, am stat de vorbă cu ea în grădină, când am fost, știi? Și tot așa, eu eram un entuziasmul al meu, știi? Când îmi iau entuziasmul ăla, gata. Și numai eu o întrebam, știi? Uite, cum așa? Cum ești tu într-o relație? Ești geloasă? Am întrebat-o de cum e ea într-o relație, știi? Da. Și avea ezitări de-astea de... Adică nu putea să-mi răspundă... fix, știi? Da. Evita într-o oarecare măsură. Și când am fost cu ea în camera roșie atunci, tot așa, eu tot eram entuziasmat de toată situația ce s-a întâmplat în ziua aia, știi foarte bine, și tot eu am vorbit în continuu, știi? N-ai reușit să o citești, să vezi. Da, nu, eu n-am reușit, ce a zis. Și după când m-am cerut la fete și am vorbit cu ea separat, am întrebat-o, zic, da, uite, eu te văd pe tine mai rezervat, așa, adică, știi? Da. Nu știu, uite, și când am vorbit în grădină, mi-a zis că tu mă faci să mă simt în largul meu. Voi ce înțelegeți prin asta, știi? Că da. E interpretabil. Și eu l-am perceput nu față de tine, dar față de celelalte fete, Alena, Ștefania și eu n-am zis o secundă că față de tine e fals. Mie mi s-a părut că a fost fals și am zis că, păi da, dar tu ai putea să fii împreună cu, nu știu, cu Giulia, cu Alena și să fii în gândul tău Virginia? Exact. Adică, dacă ție îți place, du-te, fă pași către ea, indiferent. Asta i-am spus și eu. Și a zis și el că a greșit. Pentru că el a spus că s-a gândit că e... prea mare presiunea pentru tine sau ce? Nu, și că nu ar fi ok ar să bage. Ar fi exclus pentru mine să vreau să-l cunosc și tu pe el. Tu nu i-ai oferit exclusivitatea lui Patrick. Am avut camere roșii și așa cu Patrick. Asta a simțit omul. Și eu aș fi simțit asta și e normal. Dar i-am spus că pe de altă parte el e bărbat și ar fi putut să încerce mai mult. Dar a fost de așa natură încât Giulia l-a ales atunci cu cina și cu camera roșie, dacă nu mă înșel. A zis el că a vrut să o cunoască. Sau el. A zis că, nu, mă refer prima oară la cină, la dans și la cină. Da, așa. Da, înainte de cină a fost camera roșie în care el m-a chemat. Da, spusese-i deja că vrei să-l chem da. La cină. Da, dacă avea o curiozitate, eu cred că gen... Și, păi nu, a zis că a vrut să o cunoască și pe Giulia, a văzut că nu e compatibil cu ea și a zis că a greșit vis-a-vis de Alena, pentru că oarecum i s-a... că e o fată frumoasă, da, a zis că e o fată frumoasă, dar nu a simțit chimia aia. Mie cel mai greșit, mi se pare că a menționat-o acum pe Ștefania, deși nu avea... intenție reală. Exact, doar fizic. Eu înțeleg asta că a fost fizic și... Dar nu înțeleg, e greșit acum să cunoști fix. Tu ai spus că e bine să
cunoști cât mai multe persoane. Da, da, el avea mare interes pentru tine. Tu erai în ochii lui. Înțelegi? El voia să te cunoască pe tine. Dacă tu nu spuneai de Patrick și nu aveai interacțiunile astea mai mari cu Patrick, el venea la tine. Da, știu. Nu mai mergea nici la Giulia, nici la Lena, nici la Stefanie, nici la nimeni. Și ce înseamnă? Înseamnă că a fost... E un orgoliu masculin, pur și simplu. Fix când îți place cineva, e normal. De ce n-a putut să-mi zică azi pe conexiune? Da, Giulia, din gură, am greșit. Îmi place Virginia. Păi, da, de ce trebuie să-ți dea ție o explicație? Ți-a spus deja. Dacă vrea să-mi închidă gura, zice. Da, poate nu vrea. Poți să-ți pui cere părerea. Scuze, ați cere scuze, nu e o explicație. Păi de ce să-și are scuze referitor? Că a greșit. Asta nu știu dacă... Virginia, el s-o fac? Acum vorbim mai mult cu Robi și... Nu are treabă. Eu am spus dinainte, înțeleg genul lui. Nu la asta mă refer. Vreau să te întreb dacă te simți cumva că rezonezi mai mult cu el. Dar nu am apucat să vorbesc place, cu Robi. Fizic, păi te atrage. Păi am spus că îmi place fizic, Robi. Dacă te atrage mai mult zi. Acum că ai stat și mai aproape de el, să vorbești cu el, să... Nu vreau să mă pronunț momentan, vreau să-l cunosc mai bine. Fizic am spus că da. De mult. Date-ul îl ofer Larisei și lui Robert. Bine, mă! Condiția însă este să-și dorească amândoi. Îți dorești să mergi la acest date? Îmi mențin părere. Larisa? Cum mai iar o să-mi sară toată lumea în cap? Știți că dacă merg că mă simt așa împinsă, nu? Ce simți? Hai, Larisa! De data în prezent, eu nu mă simt acum, cum zic eu. Eu văd ceva în date-ul ăsta. Văd ceva mai mult decât văd ceilalți. Și nu știu, acum... Nu, asta este, mi-asum. Nu vreau să merg acum. Și, na, noi băieții suntem mai condamnați ca ele. Știi, mamă, că ce ai făcut? Bă, într-adevăr, la mine a fost... ceva brusc, știi? Dar a fost pe un moment. Da. Și acum, sincer, nu mai știu ce să mai gândesc, nu mai știu către cine să fac pași, cum să fac, cum să știi. Dar îți mai place de vreo fată din casă? Da, mă, dar nu știu cum să fac. Îți dai seama că îmi place. Care? Zi-mi de Ștefania și de Virginia. Atât? Da. Adică dacă n-ar fi ele două, nu te mai îndreptați spre nicio altă fată? Nu știu. Ce să zic, momentan doar asta am în cap. Știi că am zis și atunci. Bă, tu ești pe gânduri că te simt, Robert. Te gândești, bă... La ce să mă gândesc? Mă? Nu știu, nu-mi dau seama. Am și eu gândurile mele, n-am voie să gândesc. Ai voie, dar mi se pare că ești așa. Bă, eu ca și sfat, încearcă să trăiești prezentul acum, că dacă te tot uiți în urmă, ce s-a întâmplat, nu, ce cum s-a întâmplat. Nu mă uit în urmă. Dar la ce te gândești? Scul, discuță dintre voi. Despre ce vorbeam? Eu nu cred că era. Da. Cu Virginia. Îmi spunea că e curios de Virginia, fii serios. Nu, și am întrebat dacă are o altă fată de care este atras. Na, fiecare cu gândurile lui. Deci, ar fi vreo altă fată? Păi, momentan nu cred, nu pot să zic nimic. Un pic ai picat un pic prost în fața fetelor, ai simțit asta, nu? Da, știu, dar mi-am cerut și scuze și nu cred că am vorbit urât la adresa cuiva sau ceva, doar că i-am zis la Arise pe conexiune că nu vreau să-l mai văd, știi? Dar cred că a înțeles și ea, adică... Bă, uite, și la tine, astăzi mi s-a părut că ai fost de treabă, pe bune. Tu ai momente în care, pe bune, ai impresia că toți avem ceva cu tine. Așa sunt eu, de fel, așa sunt eu de fel. Uite, probabil nu ne cunoaștem atât de bine, dar eu ăsta da, sunt. Da, tu, mie mi s-a părut că tu când ai venit de la Constanța, ai venit cu un scut foarte bine pus. Aveai impresia că cumva căutăm să tragem gloanțe în tine sau ceva, nu știu, ai venit? Mi se pare că orice ți-aș fi spus, ai interpretat-o aiurea. Da, nu știu, poate am avut și eu momentele mele, zile mai... Astăzi ai fost așa, de treabă, azi ai fost normal. Așa sunt eu de fel, bă bune. Atunci nu rămâne decât să vă cunoașteți mai mult. Exact. Și să vedeți dacă într-adevăr sunteți compatibili. Păi da, asta spun și eu, nu... Fiecare poate să cunoască pe cineva, cu dar nimeni, normal, momentan, dar n-am avut nu. Niciunul până acum, nicio relație ca să fie... Fiecare săptămână, cât chiar și subiect. Patrick acum m-a întrebat dacă... dacă sunt supărată pe el, i-am spus că nu, exclus, de ce să fiu supărată? Nu sunt supărată pe Patrick. Vrea să îngală.
dacă să mai fie luni, marți, miercuri, joi, vin. Ar trebui. Va fi 100%. Ar trebui, păi luni am fost eu. Marte a fost Ștefania. Păi eu de data asta și da? Dacă o să fiu scoasă în față la eliminare. Asta e cât vorbim. Eu vorbeam de material în galul de așa și tu... Măcar eu sunt împăcată. Cu ce? Pus intențiile mele reale. Față de Cosmin? Da. Și el ce părere are despre intențiile tale reale? Eu zic că crede ceea ce îi spun eu. Și pe mine mă interesează. Îți becurile ok? Gen, le-ai numărat pe toate? Câte trebuie? Da? Sunt aprinse toate, da? Da. N-avem probleme. Am controlat. Bine. Bianca. Ajutat. Eu zic că e ok. E ok? Da. Mi-a părut rău, frate, că i-am zis Larisei așa, știi? Adică, bă, orice și cum au zis și fetele, știi? Orice ți-ar face o fată, nu merită, frate, să vorbești așa, știi? În situații critice, da, abordezi un pic situația incorrectă. Da, da, asta e.